Bună, dragilor, și bine ați venit în bucătăria mea! Eu sunt China și haideți să facem împreună chec umed cu mere caramelizate, aromat și pufos. Avem nevoie de următoarele ingrediente: 3 mere medii, 30 de grame de unt, 40 de grame de zahăr brun, 3 albușuri, 3 gălbenușuri, 120 de grame de zahăr, 120 de grame de iaurt grecesc, 100 de grame de unt topit, 180 de grame de făină, o linguriță cu scorțișoară, o linguriță cu extract de vanilie, 5 grame de praf de copt și sare. Este un chec deloc necăcios, ușor și rapid de pregătit și cu ingrediente la îndemână. Curățăm merele de coajă și le tăiem în cubulețe aproximativ egale. Punem cele 30 de grame de unt într-o tigaie, peste untul topit adăugăm zahărul brun și cubulețele de măr, amestecăm și le lăsăm la foc mediu cât zahărul să se topească, 2-3 minute. Dăm focul la mic și mai călim merele 5-7 minute, cât să se înmoaie, dar să nu se zdrobească. Adăugăm scorțișoara, amestecăm și mai călim merele 1-2 minute. Apoi le lăsăm să se răcească. Încălzim cuptorul. Punem praful de copt peste făină și amestecăm bine. Peste gălbenușuri, ușor amestecate, turnăm untul topit și răcorit, iaurtul grecesc și amestecăm până la omogenizare. Peste albușuri, punem un sfert de linguriță cu sare și le batem spumă. Bolul, dar și paletele mixerului, trebuie să fie curate și degresate. Peste spuma tare, adăugăm zahărul și continuăm să mixăm, întâi la viteză mică, apoi o mărim treptat, până când obținem o spumă tare, densă și lucioasă, care nu mai cade de pe paletele telului. Turnăm ingredientele lichide, cernem ingredientele uscate, adăugăm extractul de vanilie și amestecăm ușor cu o spatulă, cu mișcări de jos în sus, ca și cum am întoarce compoziția până la omogenizare, dar nu mai mult. Punem merele caramelizate răcite și amestecăm ușor, tot cu spatula, tot cu mișcări de jos în sus, până la încorporarea completă. Turnăm compoziția pentru chec într-o tavă tapetată cu hârtie de copt și unsă cu unt, nivelăm ușor deasupra și punem checul cu iaurt în cuptorul încălzit la 180 de grade pentru 50-55 de minute, până când este rumenit și trece testul scobitorii. După 5 minute scoatem checul din formă, lăsându-l să alunece pe un grătar. Desprindem cu atenție hârtia de copt și lăsăm checul să se răcească complet, întorcându-l la fiecare 15 minute de pe o parte pe cealaltă. După ce s-a răcit complet, presărăm peste chec zahăr pudră sau îi putem face o glazură. Poate fi păstrat într-un loc răcoros, în cutii închise ermetic, 2-3 zile. Este un chec umed, pufos și aromat, perfect lângă o cafea, o cană cu ceai, ori un pahar cu lapte. Sper să vă fie de folos, să-l încercați și vă aștept să-mi spuneți dacă v-a plăcut. Poftă bună, dragilor! Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube pentru a vedea ce se mai întâmplă în mica mea bucătărie și unde vă aștept comentariile, întrebările și sfaturile. Vă mulțumesc tare mult! Și vă doresc o zi delicioasă și spor la bucătărit!